Alo. Bă, ce faci? Dormeam, tu? Bă, hai să zic ce mi s-a întâmplat azi noapte. Veneam de la club, obosit, terminat, eram și supărat că n-am agățat nimic, că nu știu ce, și mă întâlnesc cu un bătrân dubios. Bă, și știi ce mă întreabă? Ce? Zice, auzi, care ar fi cea mai mare dorința ta? Eu la Caterin, că așa plictisit, zic, să fiu președinte. Și ghiși ce, mă? Acum sunt președinte. Bine, mă, bravo. Bă, stai așa, nu, bă. Nici ăsta nu mă crede. Mamă, cât de tare e să fii președinte. Ce șmecher e pixul ăsta! E de la cum stai aici? Băg la... Păi cum mă să fur de la tine? Păi eu sunt președintele, mă, cum să fur pixul ăsta de la mine? Intră! Să trăiți. Bă, cum arată asta, bă, și nu vrea să-mi dea numărul de telefon. Domn președinte, să știți că o rezolvăm noi. Nici o problemă, dar puțin mai târziu. Noi doi suntem noi dumneavoastră consilieri și... Păi și voi face ce zic, adică? Într-un fel. Mamă, ce tare, păi fii atent, tu te ocupi de lumini și tu te ocupi de montaj. De fapt, noi am venit să vă aducem discursul dumneavoastră pentru conferința de presă transmisă live. Tot reporterii vă așteaptă. Bună idee. Și așa nu mai făcusem live de 3 zile. Așa, deci 500, 1000, hai că la 5.000 începem. 2.000 5.000, bun! Salutare, prieteni! Vă vorbesc în calitate de președinte de aici, de la Palat, cum îmi place mie să spun. Vreau să jucăm cel mai mare am-nam din lume. Încep eu! Am-nam loc de muncă! M-ați prins! Domn președinte, vă rog frumos, fiți puțin mai serios, ne urmăresc 6 șefi de stat. Welcome, my friend! Let's play am-nam together with us! Am-nam vrut să tai gazul la toată Europa! Iar acum la final vă lansez și o provocare. Cel mai cool comentariu va fi premiat cu o viză de America pe viață, m-ați prins? Întrebarea e, voi cum ați schimbat numele sărbătorilor? Hai să le facem așa, mai clickbait. Uite, spre exemplu, mie nu-mi place cum sună Paște. Parcă te împurligă așa când auzi învierea Domnului. Și nu în ultimul rând, aș vrea să vă zic să dați share, like și să vă rog, nu vă rog, vă oblig să-mi dați subscribe. Hai, pa! Mamă, sunt curios câți abonați fac până mâine. Mamă, ce șmecher e tabloul ăsta! E așa, încărcat de istorie. Da! Da, ăsta o să facă mai multă istorie. Vă place? Șmecher. Salutare, oameni buni! Bun venit la Prezi Vlog! După cum vedeți, am pus deja pe băieții mei să-mi aranjeze un pic biroul. Și acum că sunt președinte, vreau să abordez niște teme fundamentale. Una dintre ele ar fi că vreau să înființez foarte multe centre de logopedie. Emi. De ce spuneți asta, domn președinte? Am o problemă cu pelticii, Emi. Atât. Și știu că episodul ăsta a început abrupt, dar așa a început și chelia lui Emi. Și știu așa că pare că sunt infatuat și nu mai încap în piele. Dar nici Emi nu mai încape în Nem. Ea lui Emi, v-ați prins? Următorul personaj, Cucu. Cucu e atât de slab încât glumele despre el nu puteau fi altfel. Bună gluma asta. Chiar digerabilă, doar că nu știu cum o să o mestece. V-ați prins? Acum că ne apropiem de final, îmi dau seama de fapt că Emi și Cucu au apărut mai mult la mine în rost decât în episoadele de la Noaptea Târziu. Dar nici Cucuza nu mi-e frică, că și el a apărut de multe ori. Pe ultimul loc la Te cunosc de undeva. Și mai aveam multe idei și chestii de băgat în vlogul ăsta, dar mi-au fugit printre picioarele lui Cuza. V-ați prins? Am acum un proiect foarte tare, aș vrea să fac 2 noi șosele de centură. Doar că nu știu cum ar trebui să arate, nu știu cum ar trebui să le desenez, să le organizez. Dar putea să vină ceva sau cineva în ajutorul meu.
Fix așa le facem! Fix cum arată picioarele lui Cuza, v-ați prins? Cuza! Cuza! Mamă, te-ai supărat? Cuza! Știu că mă auzi! Cred că a fugit la altă emisiune unde noi pe clasament, v-ați prins. Și nu în ultimul rând, aș vrea să mulțumesc acestei echipe pentru gândurile bune, pentru ajutor și pentru avântul oferit în carieră. Vorbeam de echipa de la Coca-Cola, v-ați prins?